Atenție la calculul din transformarea în densitate optică în coeficient de absorpție. Grosimea probei trebuie în centimetri. Astfel, am înregistrat spectrul. Următoarea etapă este să selectăm coloana și dăm Operations, Manipulate. Aici avem Multiplication și conform formulei de aici facem logaritm natural din 10 logaritm natural împărțit la grosimea probei. Grosimea probei noastre este de 2,49 pentru care am înregistrat spectrul. Deci logaritm natural din 10 împărțit la grosimea probei 0,249, da, 0 pentru ca să transformăm din milimetri în centimetri, egal, ne dă 9,25. Luăm această valoare, o copiem ca și constantă, 9,25 și dăm să calculeze. Ne-a calculat spectrul în coeficient de absorție, la data print îl vedem din nou și îl vedem aici. Acest spectru îl luăm, îl copiem în origin. În origin avem acum spectrul și în lungimile de undă și în coeficient de absorție, da? După ce îl luăm, putem să plotăm. Dacă, de exemplu, am plotat, facem o duplicare. După ce am duplicat acest fișier, facem graficul. Da, am selectat coloanele și facem graficul și avem graficul. Avem graficul, dar cum vedem, linia de bază nu este ok. Pentru aceasta mergem la Analysis, Peaks and Baseline, Peak Analyzer, Open Dialog și ne deschide aici. Dăm să calculeze, Subtract, Create Baseline, îi dăm să calculeze manual. Trecem la pasul următor, Next. Aici ne trebuie cât mai multe puncte, să zicem 20 de puncte pentru a le găsi. Da, User Defined și îi dăm să le găsească. Ni le-a găsit, le vedem pe ecran cum ni le-a găsit. Da? Și dăm Next. Aici, la Next. Modify Del. Apăsăm pe Modify Del. Și noi acum, în acest moment, putem să ne punem noi punctele noastre unde vrem. Ni le tragem să fie cât mai bine, să intuim forma graficului. După ce am intuit cât mai bine forma graficului, putem să îi spunem Done și mergem mai departe. Putem să dăm și un preview, dar dăm Finish și ne-a creat un fișier cu date, cu linia extrasă. Îl vedem aici. Baseline Absorption și putem să îl vizualizăm.